Astăzi facem un nou video cu PUBG. Nu m-am jucat de mult PUBG. Vreau să întâmple ceva. Nu știam că eu filmam și nu filmam. Măcar să strângem niște 5 abonați sau 100 de like-uri. Că să mai am 1 milion de like-uri. 100 de like-uri, da. 100 de like-uri. Și de așa spun pauză că vorbesc cu cineva. Gata, haide. Acum toți. Wow, PUBG. Nu m-am jucat de mult PUBG. Wow, și o hartă mare. Wow. Așa să explorez harta de... Nu știu, e ca... Uite-te, eu sunt aici. E ca este, eu sunt. Și... Păi, desenez și nu vreau să desenez. Să rezolv asta, gata, am rezolvat. Nu. Care pină? Dar nu nimerit acolo, că nu am vrut. O, uite acolo. Și nu pot să controlez. What? Nu știu, cineva a spus că nu din tunel, fratele meu a spus să ducem în tunel, dar nu este tot tunel. E ca papete chec. Hai plecăm e ca acolo. Și nu știu. E și eu să dăm în față. Am pus. Nu știu ce putea să eu mă duc acolo. Ce poate? Wow. Deodată, wow. Deodată, oh my gosh. Wow. Oh my gosh. Am luat un pistolet bun. Am și un crowbar. Da, fac și un crowbar. Oh. Nu te Nu. Dacă sar de aici, ce s-a întâmplat? Oh, hai să punem așa și mergem. Trebuie să mă îmbrăc chiar. Wow, aici e prea chestii bune. Nu vreau să... ce-i? Backpack? Vedeam un backpack. Alo. Oh, nu. Oh, primul kill. Primul kill, bă. Oh, wow. Dați mă duc cu aici. Unde poate să fie? Și backpack-ul meu. Ce să fac? Nu o să pornesc, dacă apar în reclamă, nu o să arăt că spun pauză. Copyright. Nu știu cum să scrie două bușă. Eu stau. Oh, uite, bum. Cine vrea, vine, get in. Nu? Oh, da, nu conduce, cineva conduce. Haide! Și este Joker. Și cu Joker ăsta. Că e Joker, dar nu e Joker.
Să te bobașinăm. Bă, spate eu, conduc. Spate eu, conduc. Așa să vorbesc eu cu el, să mă conduc. Așa să spun pază. Dacă am vorbit și eu trebuie să plec la mâncare. Dar video ăsta să fie, nu știu, o să fie scurt. Dar acum trebuie să plec la mâncare. Nu știu, să vă abonați și să avem 100 de like-uri. Pa!